Salutare toată lumea la un nou episod. În acest episod suntem împreună cu Ender. Salut! Și în acest joculeț trebuie să copiem la examen. Problema e că nu prea pot. A început examenul. Ok. A. Să rămână, să Nu copiez, domnul, nu. Nu știu ce să fac asta. Știu. Nu am negat. Vă promit, domnul, eu nu copiez. M-ați văzut pe mine vreodată că copiez? Niciodată. Niciodată. Odată în viața mea n-am copiat. Pleacă de la mine, de la bancă, neghiopule! Bă, toate răspunsurile sunt A! Ba nu, la mine a fost A, B, C, D. La mine toate răspunsurile sunt A. Sunt doar A! Îi execută în public! Doamnă! Da. Domnul, mi-e un pic somn. Și de-aia mă vedeți cu capul plecat. Așa. Ce somn mie. Ok, era să... Mamă, era să fiu atât de prost încât să aleg A de 5 miliarde de ori. Ah! Ce capul. M-a executat în public. Trebuie să mă întorc. Credeai că ai scăpat de... Da, chiar ai scăpat. Sunt în complet altă sală. Cam penultima bancă se uită la mine. Am la 10, bine mă, am la al doilea test. Până începe cu... Bună ziua, domnul, bună ziua! Gata, a început al doilea test. Bă, așteaptă-mă! Bă, aștept și pe tine. De ce mi-ai zis numele? Backstreet aștept. Tu încă n-ai trecut la BAC? N-am trecut încă la primul. M-a prins domnul și m-a executat în public, dar că aveam un totem Vandain. Da, și acum m-a venit următoarea toamnă. Bună ziua, domnul! Pleacă de aici. Am zis că jocul ăsta este o copie după un joc de pe Steam, care cred că cam costă bani. Și, na, poate unii îl știți de la anumiți youtuberi. Dacă bine, n-avem de să știm dacă chiar e copiat jocul ăsta, că poate e făcut random. Da. Dar există șansă să fie și copiat. Să nu uitați să dați un like și un subscribe. Exact. Am terminat testul, am luat 10. Dacă vreți să ne menținem în viață și să nu fim cei mai leneși youtuberi existenți. Și mai proști youtuberi existenți. Că leneși suntem foarte puțini. Da. Devin doamna! Suntem deloc leneși, adică ce youtuberi ați mai văzut voi să posteze de 2 ori pe zi și să fie și editat videoclipul? Bine, ce edituri băgăm și noi băgăm numai niște tăieturi, dar nu. Bine, edituri din astea proaste băgăm din cauza că nu prea știm. Adică nu știm cum să le facem mai tari. Dar când o să învățăm, o să facem unele mai șmechere.
Știam cu o altă aplicație, dar nu putem să iau pe aia, că acum Da. costă bani. Doamna Sar. Mamă, cel mai chior profesor. Deci cel mai chior profesor. Ce e profesorul ăsta? Deci mă vede din celălalt colț al pământului. Și când e efectiv în banca mea și îmi deschid telefonul, nu vede nimic. Mamă, dacă în realitate ar porni o reclamă din aia cu... Cred că instant ar veni profesorul să te bată. Da, am să stai reclamă. Chiar mi-a dat. N-ai văzut nimic! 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 Vezi că ai 3 Ce am? Vezi că ai două șanse, adică dacă te prinde de... Ba nu, ai 3. Dacă te prinde de 2 ori, a 3-a te omoară instant. Doamna, tu ce tu la el? Doamna, ce mă duci la mine? Asta nu ai 3. Doamna, pe ce că da? Dar și telefonul de pe picioarele mele nu-l vede. Doamna, ce când dă colegul meu reclamă, 1-2 secunde vă duceți la mine. Eu l-am plătit niște bănuți grei cu voce. Asta e doamna, asta e domnul. Ambele. Asta e chiar să zici. Pleacă de la mine din bancă! Bă, mă campează! Stay quiet. Nu fac nimic, nu fac nimic! Ați văzut și voi, nu făceam nimica! Da, fuck you! Am un examen, știi? A, să luat! Celălalt colț! Ai picat și tu? Ai picat și tu? Ce? Da, Ai picat și tu examenul. Nu, am picat și examenul. Te-a prins de mâine, suntem iarăși în altă toamnă. Așa bine. Pleacă de la masa mea! Doamna! Doamna, nu! Doamna, nu! Doamna, ești cu minte. Domnul, stați cu un ochi pe Ender, că el nu e deloc cu minte. Da, am făcut o chestie, vezi că dacă se face ecran de două ori, așa, mai gri, adică să facem pum, înseamnă că te-a prins. Ba nu, vezi că dacă se te joace pum înseamnă că gen odată pum că te-a văzut și odată pum că e la banca ta. Nu, că mi-a făcut 2 pumuri și după aia dintr-o dată, m-am omorât. Nu, îți face bine, așa îmi face mereu. Și nu mor. Doamna! Nu mi-a scomenit. Nu copii. Iiii, Doamna, deja ai Pe el, domnul, Ender în spate copiază, Ender în spate copiază. Domnul pe el. Doamna, ia copii. Terminat testul. Ai terminat testul? S-o terminat. Adică? Nu mai e testul. Înapoi. De ce nu mai e testul? Ți-a furat testul? Ți-a furat testul, bro. Trebuie să aștept și Acum mi-am bucuit reclamă și am o reclamă eternă.
Mi s-a sens, let's go. Nu mai e test? Nu, e termină reclama. N-am făcut nimic, domnul. N-am făcut nimic. Dați reclamă din gură. Mai am 8 întrebări. Nu am început testul. Doamna, să rămână, să Ai rămână. pierdut iarăși? Doamna, am picat de 2 ori, doamna. Doamna, am picat de 13.000 de ori. Doamna, am picat de testul ăsta. Bă, dar numai pe mine vine, sunt gol în sală, sunt numai eu. Deja chiar jumate din toate răspunsurile astea că... Dar puteți să nu mai veniți din fiecare 5 în 5 secunde. Sunt 50 de alți colegi pe cealaltă parte. Bă, deci mai sunt 6 colegi și în fiecare milisecundă vine pe mine. Slabul. Nu fac nimic, domnul, era o glumă. Era doar o glumă, domnul. Domnul n-a auzit nimic. Dă-te de la banca mea! Băi, uitați-vă și voi că vine numai pe mine. Aia copiază de rup. Bă, ce doamne. Bă, tot ce m-am putut, ce profesori, Dacă îmi dă reclamă în cel mai prost moment. Acum normal că îmi dă domnul target. Puteți să plecați de la mine din bancă. Încerc să mă concentrez. Mulțumesc. Bă, instant ce-mi deschid telefonul. Bă, da, instant. Sunteți pe cameră. Un pic. Pe cameră, bravo. Sunteți pe filmare.
două întrebări. Domnul, plecați de aici să pot să-mi completez și eu acest test. Acest examen. Just for this. Ok. N-ați văzut nimic, n-ați văzut nimic, n-ați văzut nimic, n-ați văzut nimic. Sunt aici. Sunt exact aici, n-ați văzut un lucru. Cine trebuie să te scrieți la bancă, trebuie să te uiți la test. Ok, am o singură întrebare. Care este lungă și vine domnul în continuare. Domnul, aveți probleme cu auzul? Mi-a dat jumpscare-ul fix când am trecut. Cam am dat cu acest videoclip. Dacă vreți să vedeți și ultima parte din acest joc, dați like și subscribe. Aici am stat împreună cu Ender. Salut. Baș. Bă, trebuie să zici pa, pa, mă, nu salut. Pa, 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 pa. Pa, pa.